căile deoparte, ca să nu se creadă că citesc, că guri rele sunt tot timpul. Da. Deci, în principal, unde este ce face el acum, cine a declanșat moartea lui, care este vina... Nu cred că e o problemă dacă îi citiți întrebările chiar de pe foaie. Că nu le pot citi. Nu. De ce? Nu, pentru că sunt într-un context, sunt așa ca într-o sferă în care numai mintea lucrează. Bun, lucrurile astea care nu se știu de fapt ce s-a întâmplat atunci, da. în momentul morții. Motivul uciderii sale, că a fost ucis. Momentul uciderii sale, da. Și dacă e supărat pe cineva din familia lui, pe cine a iubit mai mult, câți copii are de fapt și dacă cei pe care spunem că sunt copiii lui, cum au fost făcuți, sau cine e mama lor, de fapt, dacă chiar aduce ceva aminte de România sau dacă l-a impresionat ceva în lume sau cineva în lume din România, că a fost de 2 ori. Celebratul din România. Da, și mai e un lucru că se pare că a vrut să adopteze un băiețel orfan din România și poate spune mai multe. Mă rog, aici au fost și niște curiozități ale unor, apropo de operațiile estetice, câte de multe au fost sau care e adevărul cu ele și de ce le-a făcut. Și dacă era într-adevăr dependent de anestezicile alea, dacă era bolnav cu adevărat. Deci, mai mult rămân decât bolnav. Și evident, orice, dincolo de întrebări, orice ar dori să spună despre adevărul acelor lucruri, dar și despre viața lui. Dau datele personale omului de legătură și când vine încep conversația. Să știți că e un spirit nu prea simpatic, cel puțin el era foarte sictirit așa, el vrea să spună, mi-a mai spus că l-au contactat mulți mediumi, mai ales din Statele Unite, i-a transmis fiecăruia opinia lui, fiecare a preluat după cum i-a fost configurația cerebrală și el dorește în permanență să facă dezvăluiri. Se pare că au fost lucruri foarte grave în viața lui Michael Jackson și noi nu le cunoaștem. Că în general omenirea nu le cunoaște, pentru că el era un om discret și nu s-a plâns. Și spiritul lui acum este obsedată de dorința de a face dreptate. Bine, el a fost întrupat și în Sri Aurobindo, care a fost un militant pentru drepturile Indiei și un înțelept cu un spirit critic fantastic. Așa că nu ne mirăm că acum el vrea să facă lumină în problematica vieții lui Michael Jackson. Dar ne interesează ideile. Da. Ca să aflăm. De asta ne-am și pus pe treabă. Deci acum eu încep lucrarea, nu mă mai interesează ce faci tu acolo, ce se întâmplă. Bună ziua, dragul meu spirit! Ești spiritul care a fost întrupat în cântărețul Michael Jackson? Te salut cu prietenie și îți mulțumesc pentru că ai venit. Accept să stăm de vorbă? Te rog foarte mult să-mi spui unde te afli acum și ce faci. Draga mea doamnă, mă aflu chiar aici lângă voi. Mă bucur mi-ai spus pentru că mi-ai dat glas. Am foarte multe de spus, enorm de multe. Am scăpat de la judecata cea dreaptă. Am stat
stat foarte puțin, doamnă, numai până la sfârșitul anului trecut. Atât de mult a pătimit bietul Michael Jackson, încât nici nu am avut ce face la judecată. El și-a ars păcatele în timpul vieții. Nici nu a fost un mare păcătos. A fost un biet om care s-a zbătut pentru existență, pentru viață. A avut atâta suflet în el, atâta voință de a trăi și atât de mult a dorit să-și păstreze rangul de mare muzician, încât a plătit cu viața pentru ceea ce a făcut. Foarte mulți dușmani l-au încercuit, mai ales spre sfârșitul vieții, după ce a trecut de 40 de ani. Era atât de mare omul acela, avea atâta talent în el, încât dușmanii lui s-au adunat an de an până aproape au ajuns la numărul fanilor. Mulți s-au prefăcut că îl admiră, că sunt fanii lui, dar de fapt erau dușmani de moarte. Concurența din domeniul muzicii este imensă, iar lupta aceasta dintre muzicieni face victime în fiecare an. Bietul Michael, el a vrut să atingă perfecțiunea. S-a înfometat în ultimii ani, pentru că dorea să zboare ca o pasăre pe scenă. Și a reușit, dar cu câte eforturi, cu câtă foame. Fără concurența acelui medic blestemat, Michael nu ar fi reușit să facă ultimele înregistrări filmate atât de perfecte. El era perfect, chiar dacă participa la niște repetiții, dar pentru el și repetițiile erau spectacole. Fiecare apariție pe scenă era un spectacol. El a pus suflet în tot ce a făcut și ar fi dorit să atingă nemurirea. A ajuns în nemurire. Iată, sunt eu, cel de acum, un spirit care se chinuie să facă dreptate în viața acestui muritor. Eu mă zbat, domnii mei, mă zbat zi și noapte, ca să atrag spre mine toți mediumii din lumea aceasta care pot să discute cu mine. Și le-am transmis foarte multe informații, enorm de multe, dar nu au ajuns la marele public. Am dezvăluit timp de un an cauzele morții lui Michael. Am dezvăluit vina pe care a avut-o acel medic ticălos, care l-a dus în nemurire pe Michael. Fără medicul acela, el n-ar fi atins performanțele din ultimele zile ale vieții. Dar acum, când totul s-a închis, s-a așternut tăcerea, o tăcere periculoasă asupra morții lui Michael Jackson, eu sunt singurul în măsură să fac lumină asupra vieții sale, pentru că eu nu mint. Nu am niciun interes să mint. Pe mine nu mă pot ajunge nici serviciile secrete, nici dușmanii fiscali ai lui Michael, nici rudele lui. Sunt liber ca păsările cerului. Plec oriunde, mă informez cu tot ce mă interesează și discut cu oricine este capabil să-mi ceară părerea. Iată ce s-a întâmplat, doamnă, în ultimele săptămâni de viață ale lui Michael.